Bună și bine ați venit la PharmaCoach. Sunt Iulian, farmacist și astăzi vom explora un subiect care ne privește pe toți, interacțiunea între cofeină și medicamente. Poate se pare ceva banal, dar o cană de cafea dimineața poate influența întreg tratamentul cronic pe care îl aveți. Cofeina este un stimulant al sistemului nervos central. După ingestie, ajunge în sânge în 15 până la 45 de minute. În ficat, este metabolizat de izoenzima CYP1A2. Nu-i nevoie să țineți minte, asta vi le zic dacă vreți să căutați mai multe. Izoenzima o transformă în 3 metabolismi principali: paraxantină, teobromină și teofilină. Aceștia au propriile lor efecte, dar esențial este că orice altă substanță, inclusiv medicamente, care folosesc aceeași cale enzimatică, poate concura cu cofeina pentru metabolizare. În populația generală, timpul de înjumătățire al cofeinei variază între 3 și 7 ore, în funcție de factori genetici, vârstă, fumat, anumite boli hepatice sau medicamente concomitente. Aproximativ 7% din persoanele caucaziene au o variantă lent metabolizantă a cafeinei. Pentru ei, o singură cană de cafea ridică nivelul plasmatic periculos de mult. Astfel, înțelegem de ce două persoane pot reacționa complet diferit la aceeași doză de cafea și același tratament. Să vedem acum care sunt principalele clase de medicamente pentru care cofeina poate reprezenta un factor de risc. Prima clasă despre care discutăm sunt fluorochinolonele. Acestea sunt niște antibiotice utilizate în tratamentul infecțiilor, sunt niște antibiotice destul de riscante, care în ultima vreme sunt recomandate din ce în ce mai puțin, doar dacă este absolut necesar, fiind declarate mai de rezervă de Agenția Europeană a Medicamentului și de Agenția Americană FDA. Atât fluorochinolonele cât și cafeina concurează pe aceeași izoenzimă, CYP1A2. Fluorochinolonele încetinesc metabolizarea cafeinei și îi cresc efectele stimulante. Simptomele frecvente sunt tremur, tahicardie, dureri de cap, anxietate. O a doua clasă despre care discutăm sunt antipsihoticele, și anume clozapina, olazapina. Ambele competiționează pe aceeași izoenzimă CYP1A2. Cofeina ridică nivelul antipsihoticelor, ducând la sedare profundă, confuzie sau chiar convulsii la doze normale. Practic, le crește toxicitatea acelor medicamente. A treia clasă sunt niște hormoni. Vorbim de terapie de substituție hormonală la pacienții cu hipotiroidie, levotiroxina. Cofeina accelerează tranzitul gastrointestinal și reduce absorpția tiroxinei cu până la 40-50%. Efectul clinic: fluctuații ale hormonului TSH, oboseală, creștere în greutate, sentiment de rău, practic simptomele hipotiroidiei netratate. O altă clasă sunt beta-blocantele. Aici vă dau ca exemplu metoprolol, propranolol, dar mai sunt și altele. Ele acționează fix în sens opus asupra sistemului nervos vegetativ simpatic. Cofeina stimulează sistemul nervos vegetativ simpatic, iar beta-blocantele inhibă o fracțiune a acestui sistem nervos. Practic, antagonismul cofeinei față de efectul bradicardizant și hipotensiv. Clinic apare tensiune, puls ridicate, dificultăți în controlul hipertensiunii. Ultima clasă despre care discutăm sunt antidepresivele triciclice. Sunt niște medicamente un pic mai vechi, mai puțin folosite în România, imipramina și clomipramina. Cofeina poate crește concentrația antidepresivului din sânge, favorizând hipertensiunea paroxistică, tahicardia și crește riscul de aritmii. Cum îți dai seama că ai o interacțiune nedorită? În primul rând, ai palpitații, bătăi rapide și neregulate ale inimii, tremurături involuntare ale mâinilor, asta dacă nu ai o afecțiune care să declanșeze treaba aceasta, dureri de cap severe, neobișnuite, anxietate accentuată, creșteri bruște de tensiune arterială. Dacă te confrunți cu oricare dintre aceste simptome, după ce ai băut cafea și ai luat un medicament, oprește-te imediat, notează ora, cantitatea consumată și cere sfatul unui medic sau unui farmacist. Un studiu american pe 1300 de adulți a constatat că 73% consumă cafea zilnic, iar 12% din pacienții cronici au medicamente care se metabolizează prin CYP1A2. În România, 65-70% din populație consumă zilnic cel puțin o cană de cafea, eu beau vreo 3, iar peste 30% din aceștia iau medicamente pentru hipertensiune arterială, tiroidă sau tulburări psihice. Asta înseamnă că sute de mii de persoane sunt expuse zilnic la posibile reacții adverse ale acestei asocieri.
În esență, cofeina se lipește de receptorii de adenozină din creier, blocându-i și generând starea de vigilență. Adenozina are efectul de a ne face pe noi să ne simțim obosiți, iar cafeina blochează această substanță, blochează identificarea acestei substanțe de către creier. Practic, creierul nu știe câtă adenozină are acolo. Cofeina și anumite medicamente sunt prieteni de luptă în ficat, luptând pentru aceeași izoenzimă. Dacă începe o competiție, unul dintre ei rămâne prea mult timp în sânge, ceea ce duce la efectele secundare neplăcute. Ca și cum ai avea două mașini care încearcă să intre pe o stradă cu un singur sens. Una trebuie să se oprească să o lase pe cealaltă să intre. Autoritatea Europeană pentru Siguranța Alimentară recomandă un consum de maxim 400 de mg de cafeină pe zi și 200 pentru femeile însărcinate. EMA, Agenția Europeană a Medicamentului, avertizează explicit asupra interacțiunilor între fluorochinolone și cafeină, precum și clozapină, pentru că există un risc de toxicitate crescut. Ce trebuie să avem grijă? Păi, dacă avem tratament cronic, ar trebui să așteptăm 1-2 ore între tratament și cafea. Putem să înlocuim cafeaua cu ceva mai slab. Ori să facem cafeaua mai slabă, ori să folosim ceai verde, care are o concentrație mai mică de cafeină. Totuși, sunt unele medicamente care sunt inhibate de către cafea, chiar dacă este decofeinizată. De exemplu, calciu și magneziu formează combinații complexe cu cafeaua și acestea nu mai sunt absorbite, la fel de mult ca și cum nu ar fi cu cafeaua. De aceea, pentru aceste produse, și cafeaua decafeinizată produce aceleași efecte ca și cafeaua normală. Ce putem face după ce consumăm prea multă cafea? Dacă cumva nu putem să dormim, putem folosi niște suplimente cu teanină sau melatonină în doze mici pentru a ameliora efectele stimulante ale cafeinei. Vă mulțumesc că ați stat cu mine până la final. Dacă v-a plăcut acest ghid, dați like, abonați-vă și distribuiți acest clip. Găsiți în descriere linkul către articolul complet despre PharmaCoach și ne revedem data viitoare cu noi sfaturi pentru sănătatea noastră. La revedere!